Dragi români, oriunde v-ați afla, vă doresc un Crăciun fericit. De ce toată lumea ziceți Crăciun fericit? De ce îmi ziceți Crăciun fericit? Păi, eu nu am mâncare de Crăciun și... Ai de... Ce pula mea Crăciun fericit, mă? Sunteți cretin la cap? Crăciun fericit cu frigiderul gol, mă? Crăciun fericit cu frigiderul gol și cu bradul, băga mea și pula morții, de bradul tot morții, de brad, tot puțit, pula morții, de brad, tot scris, totul morții de brad, tot puțit, tot morții, de brad, morții, de brad, împuțit. Voi îmi spuneți mie Crăciun fericit, mă? De ce îmi spuneți Crăciun fericit? Că m-am prins cu frigiderul gol, mă? De asta, mă, pe motivul ăsta, mă, gane și pula morții, băi, brad, toți pula morții, morții, morții,